am pornit-o și eu, fix după ce ai făcut-o intro. Bun. N-a fost bine. Ok. Da. O nouă serie. Pentru că am tot... Am tot amânat seriile. Că am tot început, dar asta va rămâne definitivă. Așa e, mă. Da, incredibil. Eu voi posta pe canal câte 3 episoade pe zi. O, mă, că tu chiar ești. Eu postez, m-am apucat, gata, eu îi dau la postare, eu nu mai stau. Și cam o să fie spor. La mine o să fie Dying Light și Minecraft Survival Game și Minecraft Survival, atâta, deci cu asta o să încep eu. Deci la mine o să fie Minecraft Survival, spor și Dying Light cu el. Da, da, și incredibil Dying Light. Da, zice Dying Light, așa că n-am zis. Hai să așa. Da. Ok, hai că adun lemn. Ok. Și poate pe parcurs să mai vină player paci. Paci. Bine, o să filmez, v-am zis și în episoadele trecute, nu o să filmez gen mai mult de 20 de minute, că oricum n-are rost bine la mine. La mine n-are rost că cine să uită. No, dacă vrei să filmezi mai mult de 15 minute, să-mi spuneți. Adică maxim, poți să filmezi și o oră dacă ăsta, da. Dar nu se postează așa. Acum da, pot să le postez. Da, am avut o problemă cu YouTube, nu mă lăsa să postez maxim sub 15, deci sub 15 să fie. Minuțele. Da. Eu am făcut achievement de... Da, să luăm. S-ar putea să vă dați seama că mi se schimbă inventarul, sloturile de la inventar singure. Ați văzut? Pentru că m-am stâmpit. Mă, ce prost, eu deja făceam armură, bă. Ele. Am un mouse foarte ciudat. Îmi fac toate uneltele posibile în acest moment. Adică nu am un mouse avion. Ok. Bă, ne trebuie mâncare, așa-i? Am. Asta e. Opțiune. Unde, dar mie nu scade mâncare, nu înțeleg ce. Cred că se ia peaceful, așa-i. Revin imediat. Ok. Bă. Bun. Scuzați că am oprit filmarea, dar am avut ceva treabă de făcut. Ok. Hai că am revenit între niște cobblestone de altă. Ok, hai că... Nu doar tu poți stai în copac. Nu. Ce? Nu, mă, era vorba că... Să stau data asta. Să iau fierul ăsta ce e aici. Bă. Bă, ce-am vrut să zic? Te apropi un pic de ăsta, de microfon. Mai bine. Mult mai bine. Asta mi trebuie. Fain arată cu texture pe. Da. Hai că eu mai tăi niște copaci. Bă, e pinsul asta ok, le toată, nu de alta. Aici. Da. Mă uit să văd și pe aici.
Ok, deci e combinație de normal cu alb. E țigan cu normal. Bă, cum să îndepărte țiganii, bă. S-au arătat așa-i? Cu raid îndepărtezi sectele cu săpun țigan. Ok. Și plecăm de la înălțime altitudine. Înălțime atitudine. Incredibil. Altitudine. Nu contează. Ați văzut cum mi s-a dus într-o parte noastră, nu? Fără să facă nimic. Mă, stai să fac un mini chest de ăsta. Hai. Doamne, doamne. Ce ai bă tu cu doamne, doamne? Doamne. Ajută. În continuare. Să iei tăi de acolo. Ne mutăm. E Bă, normal. ca pe vremuri. Așa e? Și partea... Bă, tu ai vorbit atunci când am plecat eu. Nu, am oprit filmarea că trebuie să plec. Da, Oare. da. Ai plecat. Da. Ești toată partea de filmare e nimica. Da. Adică nu, la mine. Acolo vă uitați. Bine, Am putea să opresc un alt. eu cred că am oprit-o. Da, am oprit-o. Și după aia aruncăm ăsta, aruncăm și asta acolo. Da, nu, putând edita, acum Deci Pokémon-ul da, o să o... Da, și pe fundal o să fie muzică, mă. Adică așa încet. cu intro la început. Așa, cu figuri, teste, chestii. Bine, mă, aici, mă. De-te vacă jos din copac. Deci- Am dat TP. Dar nu acum. Să-mi dai TP acum, că n-am luat niciun item de acolo. Spargă ăla, furnace-ul și crafting-ul. Bun, poți să dai acum te... Gata. Mă. Acum ai ajuns aici. Am tot mers într-o direcție. Ah. Ai luat tot? Da. Oi, hai că iau oile. Bun, am 3 lâne. Am zis că îmi trebuie mâncare. Bine că lâna era fix în treci. Tu dai odată mâncare, că ștergi de 4 ori. Hai, da. A, bună. Bă, n-ar... Oh, mă, că tu nu mai ai. Tu mai ai ceva? Nu. Că nu trebuie încă. Mă, capul, le treci în cap. Bă, cum îți permiți, bă, să vorbești așa, bă? Da, ciudată. Și asta are, m-a enervat ca un... Deci că era handicapat. Cunoști că o să amuzant. Da, a fost amuzant. Uite, încă acolo, încă. Vorbești normal cu cineva și zice un prost că mă vedea bă, facem una geaia și una geaia. Știi? Bă, cu orice să aici, mâncare, deci, bine. Păi hai să facem o ruletă. O să o cicaș, bă. Omor vacile. E că ne-a făcut cu mâncare, bă. Adică, cu siguranță ne-a făcut. Adică, nu, mie nu mi s-a părut nimic amuzant că îți zicea cineva să... Dar ce, ești așa de mare și să vorbești așa? Nu mi pare ce e amuzant. Numai tu poți să râzi la așa ceva. Ha. Ha, ha. Tu să vorbești ca un om normal și vine, se trezește cineva să zică dar bă, cum ești așa de mare să vorbești așa? Bă, aș râde la pas. Bă, hai până aici și nu știu ce. Și de ce, Doamne, să râzi că m-a întrerupt? Nu-i nimic amuzant.
Și că e din orice. A mie tu râși dacă vezi o muscă. Hei, musca nu. Mă mă deja una. Că l-am dat din palmă. Ucicător. Mai știi pe ăla? Fac set. Ura să nu... Nu trebuia să-i dau și din sufletițile, dar... Aia era altă treabă. Nici mă face. Dacă nu mi s-ar schimba de pe târnăcou, pe sabie, de pe sabie, pe... socre, pe... Mă, asta în gură. Da. Mhm. Ar fi cel mai bine. Da, uita ce am mai găsit. Frumos, nu? Păi o partea bună nu mor încă. Eu sper să mă aud. Tu te auzi la mine, ceva, te auzi. Mhm. Eu nu vreau să mă aud chiar pe blană. Aici fac casă. Eu... Stai așa. Dacă pun crafting-ul... Și mai... Bă, a venit trei. Mi fa di dau. Ce prost. Am și un pat. Ah, ok. Bun, i-am mai făcut un pat. Mai jumătate de viață. Ok, eu sunt aici sunt foarte, foarte siguranță, cred. Te bagi la somn? Hai să fac și pat, că tu ai luat tot. N-am crafting, n-am nimic. Bagă-te. Și acum direct schelete, îmi dau o săgeată direct când mor. Când dorm. Ok, hai să vedem. Ce faci, m-am așezat pe aici. Tu rămâi acolo. Nu, rămân. Mai explorez, ca să zic așa. Văd cam pe unde aș mai putea merge. Dar nu uite pe de aici și de aici mergem într-o anumită direcție. Bă, da, Ca să știu și după aia să vin la tine. bă, da. La câte ani de păjini și carne. Da, nu vii aici. Așteaptă un pic. Ce chelesc aici. Pur și simplu, Așa că trebuie să... un flor, nu. Ba, nu. Ăla ei. Nu dau la scălătă. Bă, din 25 de săgeturi, pot să mă rup pe unul. Poate, Dar numai 4, așa? poate. 4, dar de fapt da. Da. No, gata. Încă nu. Nu, hai că Am sper găsit mâncare mult aici. Și eu am 34. Și nu vezi că mă plâng? Da, așa. Am zis că am găsit mâncare multă, nu m-am plâns, că... Nu m-am plâns. Hai odată. Mă pot apuca și eu să fac. Păi, fără mine nu poți.
Ce aștept odată să văd și eu în ce direcție mergi. Stai. Să sparg astea. Bă, stai, teleportează-mă o dată. Să zboară o muscă pe aici și mă enervează. Da. Apă bună, apă. Și dacă mergi în direcția aia, în direcția asta să fie și casa, știi? Adică nu e în față și după aia în dreapta, știi? Da, deci tot. Dată într-o direcție și fix în direcția asta să fie și casa. Pe drumul ăla. Bă, nu știu exact unde să o fac. Aici să mă duc, aici nu știu unde ajung. Asta e faza faină la explorat, că nu știi niciodată unde va. Între carne, Da. mă gândesc cum să vină Isuța. Și cred că deja ce știu. Să fac de aici. Cam așa. Ok. Gata, am găsit. Departe de aici. No, Ți-ai găsit direct loc de casă? da. Dar să fie totuși un pic așa depărtat. Ui, Poftim? e un pic așa depărtat. O, e un pic. Ai trecut de lava asta. Da. De lavă, mă. Arată și mai. E pe un ghelișor așa micuț. Știu de unde. Păi ce fix bai mă unde îmi place. Ok, perfect e acolo. Bă, n-am filmat cam mult. Nu știu, întreb. 21 de minute. Ah, ok. Și tu la vreo 6 minute ai pus pauză. Deci bine, bun. Ok, hai că mai... 6 minute, 4 minute, așa. Nu, o să ne Oricum facem. Oricum, că las calculatorul noapte să aprind și pun 2 episoade, episodul ăla de Survivor Again și ăsta. Da, oricum, eu cred că opresc aici primul episod. Eu încă nu stai în pimă. Să mai tai niște copaci aici. Încă nu. Eu dacă deja sunt 22 de minute și e bai. Prea mult. Dar știi că, Asta mai încep și casă, dar dar știi că după ce randezi o să se pună în 50 și ceva de minute, mai reție. Deci mie mi s-a pus un videoclip. Era, nu știu, 15 minute sau nu știu cât mi-a fost. care e partea bună că mi se pune în 50? Se face repede. Eu nu vreau un 50. Că e deja prea mult. Și rapid. Bine, mă, e mare. Sau cum ai tu netul mai bun. Adică nu știu, eu l-am bun, dar eu sunt pe antenă. Antenă vorbesc, antenă care o codez în spatele calculator. Cu plăcuță. Și eu dacă l-aș conecta la ăsta, da, așa ar fi mai bine. No, bun. Na, bun, cred că aici închei și eu videoclipul. Faci tu intro terminarea acestui videoclip. Outro. Outro, da. Da. Deci cam atât cu acest episod.
Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de ce s-a întunecat aici. Așa, acolo ușor, dacă vă ține inima, dacă nu v-ați abonat, un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!